Hei, salut, sunt Sepașa, azi vă facem un pack opening. Și vom cumpăra vreo 13 pack-uri. Bag pula eu. Și vă cool. Și our server se ia căcatul în mătii. Să-ți fut. Îmi bag. Voila, ha. Pack opening is our servers is temporary. Trebuie să deschizi un pack acum, am deschis unul. Ba nu. Chiar deschis. Și deschis tu. Ha. Ai? Our servers is temporarily